În fiecare noapte vă treziți de mai multe ori pentru a merge la baie? Nu puteți urmări un film de la început până la sfârșit? Deplasările chiar și scurte sunt un adevărat calvar pentru dumneavoastră? Sau, ce este cel mai rău, aveți probleme și în relațiile intime? Acestea sunt semne clare că aveți mărire de prostată. Unul din doi bărbați cu vârsta de peste 50 de ani suferă de afecțiunea prostatei, însă mulți dintre noi nu știm să recunoaștem simptomele și alegem să le ignorăm. În tot acest timp, viața noastră devine un adevărat chin, cu atât mai mult cu cât afecțiunile prostatei ne influențează negativ viața. Rămâneți alături de noi pentru a vă prezenta un produs 100% natural care vă ajută să diminuați efectele negative ale adenomului de prostată. Formula unică și inovatoare ProstaVital 24 Day and Night, capsula de zi și capsula de noapte, se prezintă sub formă de pachet cu 2 flacoane ce însumează 60 de capsule care vă asigură 30 de zile de liniște, 24 din 24. Uneori trebuia să merg urgent la toaletă, dar nu făceam nimic, doar stăteam. Și când în final făceam, era doar un strop. Era foarte greu. Soția a ales să nu mai doarmă cu mine în aceeași încăpere, deoarece mă trezeam foarte des noaptea și o trezeam și pe ea. Mă simțeam groaznic și nu știam ce să fac. În ultima perioadă am petrecut foarte mult timp la toalete din cauza prostatei. Noaptea nu mă puteam odihni. Ziua eram foarte obosit și irascibil. Sincer, din cauza prostatei, viața mea intimă nu prea mai exista. Mereu trebuia să-mi întrerup lucru. Nu mai puteam să fac ceea ce îmi plăcea. Nici măcar un film nu puteam să văd până la final. Era groaznic. Mă trezeam de 3-4 ori pe noapte. Trebuia să merg la toaletă, trebuia să merg urgent, dar nu făceam nimic. Trebuie să vă mai spun că în final, când făceam, durerile erau groaznice. Nu mă puteam bucura de viață. Mereu am crezut că asta e o problemă a oamenilor în vârstă. La mine s-a manifestat de la 50 de ani. A fost înfricoșător. Cu formula unică ProstaVital 24 Day and Night, mersul la toaletă nu va mai fi principala grijă. Încă din prima săptămână și jumătate, de când folosesc ProstaVital, nu mai merg la toaletă. Durerile m-au lăsat și mă pot bucura de plimbările prin parc. Nici joaca cu nepoții mei nu se mai pare atât de grea. Sunt foarte fericit. Acum trăiesc o viață de om normal. De când am utilizat ProstaVital, viața mea s-a schimbat radical. Pot face ce-mi place fără să fiu deranjat. Nu mai trebuie ca atunci când merg în vizită să întreb prima dată unde e baia. De când am descoperit ProstaVital, lucrurile au intrat în normal. Mă simt minunat, mă simt ca la tinerețe. Merg mult mai rar la toaletă deoarece elimin urina și pot dormi liniștit. Este minunată această formulă unică Day and Night. Acționează și ziua și noaptea. 24 de ore din 24 sunt protejate. Atenție! Produsul original poate fi achiziționat numai prin comandă telefonică, doar de la Rotele Shop și se livrează prin curier rapid cu transport gratuit. ProstaVital îmi oferă protecție și confort 24 din 24. Capsula pentru zi îmi protejează ziua. Capsula pentru seară îmi oferă nopți liniștite. Foarte important este faptul că trebuie să iau doar o pastilă dimineața, care acționează toată ziua, astfel că eu nu mai sunt prieten doar cu toaleta, iar seara, înainte de culcare, mai iau o pastilă, ceea ce îmi va da somn liniștit. Nu am mai dormit o noapte întreagă de foarte mulți ani, dar acum totul s-a schimbat. Când mă trezesc dimineața, iau o capsulă ProstaVital și mai iau o capsulă seara înainte de culcare. Simplu și foarte benefic pentru viața mea. Acum vă simt ca în tinerețe. Bucurați-vă de viață ca în tinerețe, cu formula unică și specială ProstaVital 24 Day and Night, capsula de zi și capsula de noapte. Deplasările nu mai sunt o problemă pentru mine. Desele vizite la toaletă sunt doar o amintire datorită formulei unice de la ProstaVital, care este fantastic. Sunați și comandați acum cel mai nou și revoluționar produs pentru diminuarea efectelor negative ale prostatei. Acum și în România, ProstaVital 24 Day and Night la doar 169 de lei cu TVA inclus și transport gratuit. Nu se percep taxe de coletare sau ambalare. Economisiți 40 de lei comandând acum și al doilea produs. La al doilea produs comandat acum, primiți cadou 2 cutii de ceai ProstaVital necesar pentru 60 de zile de liniște. ProstaVital 24 Day and Night este un produs notificat de Institutul Național de Cercetare-Dezvoltare pentru Bioresurse Alimentare. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Produs neatestat medical. Nu se adresează minorilor.